Parohia Tomisului de Jos, județul Constanța, Piața Ovid, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Sfinții Împărați Constantin și mama sa Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, cu tot ființii să ne închinăm. Preacucernice Părinte, binecuvântează numele Tău. Iată-ne, stimați credincioși, ne-am întâlnit la Catedrala Tomisului de Jos, unde suntem cu Sfinții Împărați Constantin și mama sa Elena, aducătoare de viață în lumea creștină. Dăm acest videoclip tuturor credincioșilor și oameni creștini care suntem mereu în fața altor culte, care sunt ca niște motoare gripate în fața noastră. Să nu uităm că noi iubim Dumnezeu și ne închinăm, ne facem crucea seara și în fiecare miercuri și vineri ținem post. Normal, cu criza asta financiară, toată lumea ține post. Să luăm aminte în zilele lui Roman, lui Ponțiu Pilat, Dumnezeu a dat viață și a dat Doamne Elena, mama lui Constantin cel Mare. Din istorie se știe că religia lui Constantin cel Mare a fost un împărat al Bizanțului și a fost frate cu Alexandru Macedon, zis Alexandru Axapolis. Adică mine. Da, care are statuia în Tesalonichis, aproape de regiunea Mințovo, unde a fost imaginatorul nostru, domnul Costa 7, cu Partidul Național Liberal, și se cânta o muzică grecească în ritmul ăsta. Telonapo, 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 matighine, caticariati sagapo, telonapo, telonapo. Și după aceea, când au fost să servească calvița cu baclavanele și ca desert cu un coniac cu osul, cu Red Bull de la italian, au ascultat melodia, taci. Au ascultat melodia, mai spune, draga mea. Și se face cam așa. Că legă, că n-apăla suspiriția, automatia, legă, că la carchia motora. Și un interviu în limba germană și definitivăm acest videoclip. Ich zusammen bitte, was ist gut German, Nacht Motor Bavaria Zeftrum, ich Residenz München, Villa German. Deoarece aceste mașini se vând foarte greu din cauza că oamenii le-au furat din Spania, granița cu Bulgaria, și le vând foarte greu. Dedicăm pentru domnul Berimoc, pentru taică-su, care de la un moment dat, neavând acest traftir de BMW, a luat Audi numărul 4. Da. Altceva?